fac americanii și da, în America, în San Francisco, este mare controversă mare pentru că săptămâna aceasta a fost aprobată folosirea de către poliție a roboților ucigași. De ce este atât de mare scandal? Pentru că în Oklahoma, de exemplu, cu vreo lună înainte a fost interzisă. A fost și un incident în Dallas unde au fost niște probleme în legătură cu asta. Haideți să vedem mai întâi materialul. Let me go. Please, no! There's a leader. We need to find it. Identify. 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 S-au făcut zeci de filme pe acest subiect despre roboți scăpați de sub control care amenință omenirea. Iar acum pare că exact spre acest scenariu de groază ne îndreptăm. Consilierii din San Francisco tocmai au aprobat cu 8 voturi la 3 o inițiativă controversată care ar permite poliției să folosească roboți ucigași. Aceștia ar urma să fie activați doar în situații de urgență, când viețile omenești ar fi în pericol, dau asigurări autoritățile. They are operated by humans. Our officers who are trained to operate these robots are very well trained and very skilled at what they do. They're not autonomous. They're not programmed. They're operated remotely by officers who are very trained to do just that. Un purtător de cuvânt al poliției a declarat pentru Washington Post că forțele de ordine au deja mai mulți roboți în dotare, dar că nu plănuie să-i doteze cu arme de foc. În schimb, ar putea să le atașeze încărcături explozive pentru a putea pătrunde în anumite spații baricadate sau ar putea fi folosiți pentru a scoate din acțiune un suspect periculos, fără a pune în pericol viața unui polițist. Sunt multe voci care susțin însă că există un potențial uriaș de a folosi greșit sau de a abuza de această tehnologie militară. Drop the gun, you are under arrest. Thank you for your cooperation. Good night. Controversele pe tema folosirii roboților ucigași au început din 2016, când poliția din Dallas a ucis un suspect înarmat, acuzat că ar fi împușcat 5 agenți prin detonarea unui dispozitiv exploziv amplasat pe un robot, care a fost trimis în spațiul în care se adăpostea suspectul. Măsura adoptată acum de municipalitatea din San Francisco are nevoie de un al doilea vot, săptămâna viitoare, și de aprobarea primarului. Și avem aici două mari probleme. Una, dacă într-adevăr pot scăpa de sub control astfel de roboți, aceasta este o problemă, o parte a problemei, și cealaltă cu diluarea sau, să zicem așa, dispariția unei răspunderi. În caz că, Doamne ferește, omori omul când nu trebuia să-l omori sau era nevinovat. Pentru prima parte ni se alătură în direct, prin telefon, domnul Mădălin Dumitru, expert în securitate cibernetică de la Cyber Smart Defense. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Bună seara și eu vă mulțumesc. Deci se poate întâmpla, așa cum am văzut în filme, să scape de sub control robotul sau neapărat să scape de sub controlul polițiștilor buni și să treacă în mâna oamenilor răi? Bine, polițiștii din San Francisco susțin că acest robot este controlat de la distanță și că nu este programat să intervină automat. Dar eu cred că ăsta este doar un pas până când, pe baza inteligenței artificiale, se va ajunge probabil la concluzia că robotul poate să ia decizia singur, autonom, când există realmente un pericol sau nu. Deci eu cred că se va merge în direcția aceasta. Evident că acești roboți sunt foarte folosiți cu succes în operațiunile acestea de dezamorsare de bombe și și-au dovedit eficiența, însă temerea mea cea mai mare este că se va ajunge la utilizarea lor cu o formă de inteligență artificială și aici vreau să-mi permite să spun câteva lucruri la care mă gândesc din perspectiva securității cibernetice. Elon Musk a spus la un moment dat că inteligența artificială este mai periculoasă decât bomba nucleară. Și Putin zicea că lucrul de care se teme cel mai tare în lumea asta este inteligența artificială. Absolut, și are toate motivele să creadă acest lucru, pentru că inteligența artificială este foarte avansată deja și nu mai este mult până va depăși inteligența umană. Inteligența umană va fi depășită
de cea a roboților. Avansul exponențial este rapid și imens. Să ne imaginăm că o armată de polițiști, astfel de polițiști roboți, 300-400 de astfel de polițiști, care intră brusc sub comanda unor hackeri sau a unor lideri rău intenționați sau chiar sub controlul inteligenței artificiale avansate în sine. Inteligența artificială nu este încă reglementată și oricine are acces să dezvolte orice în zilele noastre bazat pe inteligența artificială. Eu am participat în ultimii ani la foarte multe conferințe de securitate cibernetică și inteligență artificială și vreau să vă spun că numărul participanților a crescut enorm de la un an la altul. De exemplu, pentru centura de siguranță a mașinilor autoturisme au fost nevoie de mulți ani până s-a implementat purtarea obligatorie a acesteia. Dar acum lucrurile se dezvoltă mult mai repede, ziceți. Exact, asta voiam să vă spun, că a fost nevoie de 15 ani. Când vine vorba de inteligență artificială, până se va înțelege pericolul, până se va reglementa, până se va implementa, o să fie deja prea târziu la ce viteză de evoluție are acest fenomen. Și am mai discutat asta și când a venit vorba despre toate ideile progresiste și din această zonă, domnule avocat Cuculi, ziceam că înainte, tot așa cum observa și domnul Dumitru, dura măcar vreo 2-3 ani, vedeai în Statele Unite și la vreo 2-3 ani aveai discuția și în Europa, de la gender fluid până la mâncarea cu viermi. Acum se întâmplă în Statele Unite, de exemplu cu mâncarea din viermi, a durat jumătate de an sau ceva de genul acesta până să apară ideea și în Europa. Și avem rețele progresiste în România, indiscutabil, o să le vedem cât de curând și la noi. De asta zic, ce vedem la americani în general ne place. Problema este în felul următor. Spune foarte bine domnul Dumitru, nici eu nu văd neapărat o problemă că ai un polițist, și apropo că ați ridicat o chestiune și asta e domeniul meu, răspunderea. Răspunderea. Cine răspunde dacă îl omori pe unul prin intermediul unui robot? Păi evident că operatorul robotului respectiv. În momentul în care ai inteligența artificială, acolo se schimbă niște lucruri, nici măcar nu putem să ne dăm seama cum s-ar întâmpla, că nu avem legislație. Vă pun o problemă recentă. În cazul rachetei picate în Polonia, varianta pe care s-a mers comunicată dinspre Polonia, dar care nu este acum, că a fost o eroare de programare, în sensul că operatorul a zis, bine, dar uite, dintr-o eroare a ajuns în Polonia racheta. Sunt două chestiuni aici. Dacă faci o eroare... Și acolo au murit doi oameni. Unde mai este răspunderea? Dacă faci o eroare de programare, este o eroare personală și este o greșeală și răspunzi. Dacă este o eroare că a luat o razna racheta